Această emisiune este susținută de Purarom. Alege esența naturii. Bine v-am găsit la o nouă emisiune dincolo de ceea ce știm. În această perioadă fricile și vulnerabilitățile noastre se manifestă tot mai mult și este firesc să fie astfel. Însă cum se simte atunci când frica de singurătate și are rădăcinile în trecut, iar în prezent nu este doar o simplă frică, ci o simțim prin o multitudine de emoții și atunci fugim și ne ascundem în dependențe. Cum am putea să ne întoarcem la noi, să ne împrietenim cu noi înșine, chiar prin accesarea acestei frici de singurătate. Vorbim astăzi despre acest subiect cu Elena Zoldăreanu, terapeut holistic. Bine ai revenit, prietena mea dragă și prietena emisiunii, Elena. Mulțumesc din nou pentru invitație și astăzi sper să vorbim despre o temă care ne înconjoară pe toți așa câteodată în viață, mai și revine, dar noi trebuie să știm cum să o facem să plece. Așa este și este raportată până la urmă și la realitatea în care noi trăim acum. Din păcate, mai ales simțim tot mai mult, poate în anumite perioade, această frică de singurătate. Și aș vrea să începem așa, Elena. Această frică de singurătate o putem vedea oare și ca pe un dar sau doar ca pe o dramă în care suntem și stăm și alegem să stăm în drama asta? Este, până la urmă, cum ai spus și tu, o alegere personală. La un moment dat, ai de ales de a sta în aceste sentimente de frică, de singurătate, poți chiar să ți le adâncești prin propriile frici și ai acel moment în care te decizi și iei atitudine și spui și te întrebi ce pot să fac ca să mă vindec de singurătate pentru acea perioadă. Dacă nu ajungem la acel moment în care noi cu noi să ne spunem în sinea noastră, vreau să fiu bine, vreau să mă simt echilibrat, vreau să mă vindec, din păcate, la oricâți terapeuți am merge, la oricâți vindecători, nimeni nu poate să ne ofere această vindecare decât dacă noi luăm această atitudine și noi decidem să ne vindecăm. Așa este. Până la urmă, alegerea începe de la noi înșine și cu noi înșine. Primul pas ar fi bine să-l facem noi, către noi. Și acest drum, de fapt, pe care alegem să-l urmăm, ne conduce tot către noi. Către noi poate atunci când am fost mici și poate ne-a fost inoculată această frică de singurătate. Cum ajungem, de fapt, să o simțim? Ce este în spatele acestei frici? La nivel cuantic, este o energie. Este o energie negativă, o energie sau rea, așa cum mai este în literatură de specialitate. Practic, ea vine către chakra noastră a sufletului, chakra 4 sau Anahata, și ceea ce face această energie, practic ne strică sensul de a se roti al acestei chakre, al sufletului nostru, în zona inimii, și începem să avem aceste simțiri de teamă, de frică, de anxietate. Pe de altă parte, totul pornește dintr-o traumă, care poate fi din viața asta sau din alte vieți, sau poate fi și ceva ce este până la urmă doar în imaginația noastră. Am întâlnit în cazurile de la cabinet foarte multe cazuri în care, mai ales femeile, de exemplu, se simțeau singure și când le-am întrebat, dar de unde crezi că vine acest sentiment, au făcut o pauză și nu știau de unde, zice, așa mă simt. Nu înțeleg de unde. Și atunci mi-am dat seama că primul pas către vindecare este de a afla de unde și care este cauza acestei frici de singurătate. Frica de a rămâne singur în casă, de exemplu. De foarte multe ori, ea vine din copilărie. Pentru că au fost cazuri în care părinții te-au lăsat singur în casă, a venit noaptea și te-ai simțit singur și ți-a fost teamă. Este acea frică de întuneric? Este și acea frică de întuneric, frică de a sta poate în spații închise chiar, deci agorafobie, se mai numește ea. De necunoscut? De necunoscut, da, pentru că când ești mic, dacă nu ți se explică, uite, mama pleacă la pâine, se întoarce în 10 minute, tu ai acel sentiment de siguranță, pentru că știi că după un timp
da? Va reveni mama, deci nu vei mai fi singur. Dar dacă mama pleacă și nu-ți spune nimica și te lasă cu fratele mai mare sau în grija lui, normal că această frică ia naștere în mintea și în sufletul copilului, se simte abandonat. Aici vă recomand să citiți și despre rana de abandon. Și de aici rămâne undeva în ADN-ul, în toate structurile energetice ale copilului, această energie negativă, de frică, această vibrație negativă. Copilul crește mare și devine adult. Și la un moment dat îi e frică să stea singur într-o încăpere. Pur și simplu. Și de aici, prima dată spune, hai că sunt mare, îmi trece. Și nu bagă de seamă această frică, această simțire, acest prim impuls. Inconștient, poate unii dintre noi ne apucăm și dăm drumul la muzică, sunăm pe cineva, dar ce căutăm noi în toate aceste acțiuni? Căutăm să nu mai fim singuri. Da? Și atunci, când vezi la primele simțiri că te ia acest sentiment și de fapt tu nu vrei să o suni pe mama, că nu ai motive, da, reale, sau doar ce ai vorbit cu ea acum o jumătate de oră, dar o suni iarăși, e clar că ai o frică de singurătate. Și acum, trăind aceste vremuri, cu atât mai mult ea s-a acutizat. Eu pot să vorbesc de acest subiect, de ce? Pentru că și am trecut prin toate felurile de singurătate, de a simți această singurătate. Sunt mai multe feluri, Elena? Putem să o simțim în mai multe feluri, această frică de singurătate? Da, de exemplu, eu când vin oamenii la cabinet, le spun, ok, clasifică. De la 1 este cel mai grav până la 3. Deci este grav, mediu și e ok, adică pot să mi-o stăpânesc. Găsesc soluții și se remediază rapid. De aceea, mulți oameni ajung la gradul 1, ca să zicem așa, în momentul în care chiar nu-și mai pot controla gândurile și nu-și mai pot controla nici simțirile. Adică pe ideea că nu pot efectiv să mai gestioneze această problemă, da? În momentul în care ea apare. M-a sunat cineva într-o zi disperată că sunt în casă, sunt singură, soțul meu a plecat la muncă, deci o femeie de 40 de ani, și fiica mea a plecat la fel la grădiniță, eu sunt singură aici și mi-e frică. Și zic, da, de ce ți-e frică? Zic, descrie-mi acolo ce se întâmplă. Iar ea îmi spunea, zice, nu pot să stau, zice, nu pot să ies nici măcar pe terasă, da, să mai auzi păsărelele, să mai vezi oameni, să alungi acest sentiment de singurătate. Pentru că iată cum intervine frica prima dată prin aceste percepții ale noastre, prin auz și prin văz. Da? Pentru că nu mai vedem pe nimeni în jurul nostru. Și te blochezi. Efectiv, da. Primul efect este că îmi spunea, zice, îmi vine să vomit sau mi-e așa de rău că mi se ia aerul. Deci deja are loc acel atac de panică. În momentul în care ai deja aceste atacuri de panică, eu recomand să mergi la psihoterapeut, să mergi să consulți un doctor. Da? Pentru că este clar că este și o problemă de chimie în organism. Adică în momentul în care ai aceste atacuri de panică, s-a descoperit că și la nivelul chimiei organismului, calciul scade, magneziul scade, deci totul se întâmplă și în partea fizică. Și de aceea eu cred că medicina alternativă și cu medicina clasică merg mână în mână în vindecarea acestei traume și a anxietății și a fricii de singurătate. Pentru că în momentul în care o problemă o iei așa din mai multe părți, adică te axezi și pe partea fizică și pe partea psihică, nu se poate, sau nu știu, numai să nu vrei, să te pui împotrivă, să nu existe ceva progrese în vindecarea ta, sau poate chiar o vindecare completă. Cazul de care îți vorbeam eu mai devreme de femeia la 40 de ani, astăzi pot să spun că este 95% vindecată. Adică pentru mine a fost un test, cum să spun, pe care eu l-am făcut și am fost aproape de ea și ca prietenă și ca terapeut pas cu pas. Dacă în trecut nici nu putea să iasă, să stea singură în casă, acum are propriul ei job, foarte, foarte rar mai are acele momente de, cum spunea ea, mi se ia aerul, deci de anxietate, dar știe și a învățat să și le controleze.
Și am învățat-o așa. În momentul în care simți că te ia această frică, că rămâi fără aer, primul lucru pui mâna în zona stomacului și o altă mână în zona inimii. De ce? Pentru că îți distragi creierul de la acei stimuli care îți induc această stare de frică, pur și simplu te concentrezi pe tine. Și faci acea respirație alfa, pentru a intra în starea alfa. Respirația în starea alfa înseamnă că inspirăm, menținem 2-3 secunde și expirăm. Și aici intervin și eu așa ca o mică completare. Știu că este recomandată și respirația aceea în 4 timpi, nu? Da, tot respirația care te induce în starea alfa. Că o faci în 2 timpi, că o faci în 4 timpi. Acum, cine are cutia toracică mai mare, eu sunt mai micuț, așa, și poate să țină mai mult aer, normal că o face în 4 timpi, da? Dar important este să urmezi acești 3 pași, da? Deci, inspiri, menții 2-3 secunde, poți chiar să închizi ochii, pentru că în momentul în care mai dai shutdown, mai închizi un simț, practic e bine să-ți vizualizezi în momentele alea chiar inima ta și să o vizualizezi așa cum bate ea și cum este ea acolo în organismul tău. Da? Pentru că iarăși dai o comandă creierului să vizualizeze altceva, să nu mai creeze alte frici și alte gânduri pe care tu te gândești. Aoleo, vine la mine în casă cineva și mă omoară și nu știu ce se întâmplă și sunt singură și... Pentru că creierul rulează aceste frici, da? Și sub formă de idei și imagini. Și noi, dându-i lui altceva de muncă, practic îl reprogramăm. Practic asta înseamnă o reprogramare pozitivă. Și ea, făcând acest exercițiu și pentru că am învățat-o să-l facă, pentru ea lucrează acest exercițiu. Pentru alții a lucrat altceva. De exemplu, le-am zis, pentru că era cineva care îi plăcea foarte mult să asculte muzica cu delfini. Și zice, de fiecare dată când mă apucă stările astea așa de anxietate, că se mai întâmplă, până vine bărbatul meu de la muncă, până vine fimea, eu rămân 2-3 ore singură. Și zice, îmi pun muzica aia cu delfini și zice, nu știu, mai adorm, mai mă relaxez, pentru mine funcționează. Elena, trebuie să spunem aici că acea muzică are o frecvență foarte înaltă, nu? Exact, da. Aproape frecvența alfa, da? Așa cum este și creierul delfinilor și toate sunetele pe care le scot delfinii, practic, vibrația asta alfa, cred că e în jur de 41-45 de herți, parcă, ea intervine pe vibrația creierului nostru, da? Și normal că atunci când vine o vibrație bună, ce se întâmplă? Devenim și noi un pic mai buni, nu? Așa este. Practic, aici am vrut eu să punctez mecanismul. Trebuie să găsim fiecare metoda și terapia care funcționează pentru noi. Și cum le găsești? Doar cercetând și exersând pe tine. Eu, de exemplu, când treceam așa prin perioadele mele după o relație, o încheiam, da? Nu simțeam nevoia să mă duc imediat la o altă relație. Vroiam să o sedimentez, să-mi iau lecțiile de acolo, să înțeleg ce s-a întâmplat, cumva, ca să nu se mai repete, da? Și normal că te mai apuca. Vine toamna, vin schimbările de meteo, oricât ai vrea să nu te lași influențat, da? Câteodată mai devenim și noi un pic melancolici. Și nu vroiam să caut compania altor persoane pentru a-mi alunga această melancolie. Și mă gândeam, ce-mi place mie să fac? Ce e bine pentru spiritul meu? Ce e bine pentru corpul meu? Și făceam o baie cu sare, îmi puneam frumos o mască, mă îngrijeam. Deci, iubirea față de tine și grija față de tine, practic te face să nu te mai simți singur. Că doar merităm și noi, nu? Femeie sau bărbat, câteodată o baie cu sare oricine poate să facă. Deci, un pampering din ăsta, ca și cum ai merge la spa-ul tău acasă. Da? De ce să te mai simți singur în momentul în care îți bei cafeaua dimineața sau ceaiul, da? Și începi cu o muzică frumoasă care îți place ție, poate te uiți la un film care îți place și te face să zâmbești, să râzi. De exemplu, la copii, pentru că erau și copii care nu vreau să stea acasă singuri și părinții nu aveau ce face, eu le-am recomandat să le ia un hamster măcar, dacă nu poți să ții o pisicuță în casă, că unii stau la apartament. Și le-am zis, învață-l că poate să-și direcționeze toată această energie, toată această grijă către o plantă, către un animăluț. Și unii, având acea pisicuță sau o broscuță sau un hamster,
au putut să stea copiii singuri la 7-8 ani, da? Stăteau copiii singuri acasă. 2-3 ore până veneau părinții sau până venea mama înapoi de la piață, de la muncă și așa mai departe. Deci iată că și animăluțele ne pot ajuta, da? Dar pe partea de altă și animăluțele nouă femeilor mai ales, da? Că de asta vedem în parcuri o grămadă de doamne mai în vârstă, toată dragostea asta, da? Și frica de singurătate nealungată de animăluțe. De-aia vedem cu cățel, cu pisică, multă lume își direcționează această melancolie și o vindecă, o autovindecă prin a avea grijă de un animal. Așa este. Am și eu un animal acasă. Și scuze, eu încep așa și sunt ideile vin și curg. Așa este, ești în flux și mă bucur că simți asta aici, în contextul emisiunii. Da. Am și eu un animal acasă, că de aici am pornit. Bravo! Așa, și să știi că chiar săptămâna aceasta l-am luat cu mine să stea. Uite, tocmai pentru a nu fi chiar singură, dar o fac în mod conștient. Poate, într-adevăr, mă folosesc așa, între ghilimele, de prezența animalului, cățelului, așa, tocmai pentru a mi induce așa o stare mai bună. Pentru că am nevoie, poate în perioada asta, știi că sunt supra-solicitată, n-ar trebui să spun asta. Și ideea este că în momentul în care tu deja conștientizezi că începi să te simți singură, prima dată este melancolia. Da? Deci, dar tu conștientizând și deja tu ți-ai luat cățelul, deci ai căutat o soluție, nu vei ajunge să trăiești acele stări de anxietate cronică, da? În care efectiv ți se ia respirația, ai palpitații și nu mai poți să mai faci absolut nimica și rămâi în această stare se cronicizează, da? de frică. Și e bine să le identificăm din timp, ca să nu se... le ameliorăm și ce am mai observat eu, trebuie aceste stări să le lași să treacă. Ele nu sunt. Până și atacul de panică nu durează toată ziua. Asta trebuie să conștientizăm. Okay? El va trece. Ăsta este unul din primele gânduri și programe pozitive pe care eu le-am implementat cu acești oameni și le-am spus, măi, o să treacă, gândește-te. Deci nu o să stai toată ziua în atac de panică, da? Și mi-a zis, da, ai dreptate. Cam asta e. Așa este. Uite, dacă mă raportez acum la corpul fizic, la ce simte acesta atunci când trece prin această frică de singurătate, și am să mă raportez la mine direct, că mi-e mult mai ușor. Într-adevăr, și eu am trecut prin această frică. Am avut-o, depinde de perioadă și depinde de perioada vieții mele, de fapt. Și am simțit inclusiv pe corpul fizic, așa cum ai spus și tu, în plexul solar, o apăsare, chiar și în zona chakrei inimii. Am simțit așa o apăsare foarte puternică. Unii chiar spun că mă arde sufletul, e și vorba aia românească noastră, nu? Așa este. Și uite, mă gândeam că în acea perioadă m-a ajutat foarte mult terapia Reiki, de care și tu te ocupi. Însă, cum ar fi bine să tratăm aceste simptome la nivel energetic, să le tratăm doar din punct de vedere energetic, să le curățăm, să le dizolvăm cumva, poate prin Reiki, sau să mergem mână-mână și cu lucru pe cauză, să vedem de unde vine acea frică. Pentru că, așa cum ai zis și tu, frica poate să-și aibă rădăcinile foarte adânc. Exact. În copilărie și atunci e mai greu, mai greu de lucrat. Mai greu de lucrat. Dacă vrei să te vindeci, e normal să cauți cauza de unde pornește și să tratezi cauza, nu să tratezi efectele. Doar efectele, da? În momentul în care noi căutăm cauza, deja și noi cerem divinității și universului și cerem și de la noi. Este clar că dacă tu ceri, trebuie să ți se dea. Pentru că în momentul în care, da, mi-am adus aminte din copilărie, trauma e din copilărie. Ok, pot să fac o regresie, bineînțeles cu un specialist în regresii, pot să discut efectiv chiar și cu părinții mei, dacă se poate, despre acel moment din copilăria mea, pentru că numai faptul de a verbaliza, numai faptul de a vorbi despre acea traumă, cel puțin 30-40% ea este vindecată. Și e foarte important să poți să o verbalizezi. Dacă nu poți cu părinții, mergi la un psiholog sau la un psihoterapeut și vorbești despre ea, pentru că
psihologul sau psihoterapeutul știe cum să te ajute să identifici poate acele cauze și care copilul din tine nici nu le mai ține minte. Exact. Și atunci, cum vă spuneam la început, de exemplu, maica mea de mică m-a învățat că așa erau vremurile, taică-mi era navigator, nu era acasă. Pleca 6 luni, 8 luni. Și rămâneam doar eu cu mama, până să apară sora mea. Și îmi spunea, uite, stai aici singurică 10 minute, eu plec la piață și mă întorc. Era foarte important, așa este? Era, da. Și chiar discutam cu ea și îmi zicea, și ziceam, dar eu știu că tu tot timpul îmi lăsai ceva de făcut. O carte de colorat, un compot să mănânc, ceva. Și practic mi-am dat seama că ea de fapt, instinctiv, îmi dădea ceva de făcut, ca mintea mea Să fie ocupată. să fie ocupată, nu? Da, pentru că atunci se poate instala acea panică Exact. de care vorbeai. Dar în același timp, e foarte important pentru copiii noștri să și vorbim de ce, că ea îmi spunea, mă întorc, eu o să fiu singură, dar e bine să fii și singur. Ei, da. Pentru că am avut cazuri de copii la terapie care nu stau singuri deloc. Adică dacă mama a plecat din bucătărie în dormitor, o urmează pe mama, adică atât de grav. Asta este clar o anxietate, este clar o teamă construită și de părinți sau de bunicii care stau cu copilul, pentru că din frica de a nu se întâmpla ceva cu copilul. Și nu e ok, pentru că ajunge să meargă la grădiniță, nu vrea să meargă la grădiniță. Sau nu vrea să stea efectiv singur într-o cameră 2-3 minute. Sau când vrea să meargă la toaletă, nu trebuie să te duci să stai cu el. Și atunci nu e ok. Gândește-te ce adult va deveni acest copil. Un adult care fuge de el. Un adult care fuge de propriile sale emoții. Un adult care nu se cunoaște. Exact. Și când aveți probleme cu copiii mai ales, gândiți-vă, și de multe ori la terapie când îmi vin astfel de mămici, le spun, dar tu sau soțul tău vă place să stați singuri? Zice nu. Așa m-au crescut părinții mei, așa au fost crescuți părinții mei de părinților și iată, astfel identificăm o traumă pe arborele genealogic, cum se mai spune, și e bine să începem vindecarea noastră ca și copiii noștri să se vindece. Da? Adică lucrăm noi cu noi, ca părinți, Exact. și apoi... Și lucrăm și cu copilul în același timp, dar lucrăm și noi pe traumele noastre. Ok? Bun. Acum vreau să te întreb așa, suntem adulți și ne este teamă de singurătate, dar nu conștientizăm că avem această teamă, poate la un nivel mai mare decât o simțim în mod obișnuit. Și ne apucăm când suntem singuri. Ne uităm la filme în exces. Citim, de asemenea, tot în exces. Sau facem alte activități. Sunăm un prieten, 2, 3, 4. Facem conferințe. Facem, exact. Tocmai pentru a evita să stăm cu noi înșine. Dar e așa frumos să stai cu tine din când în când. Eu am spus așa că singurătatea e ca și o dietă. Din când în când, dieta asta, dacă o faci, e bună pentru organism. Dacă e prea lungă, e mortală, nu? Dacă e prea scurtă, nu este eficientă. Și atunci, momentele astea de singurătate sunt benefice pentru trupul, pentru spiritul nostru și pentru sufletul nostru mai ales. Un om, așa cum spunem noi, om cu o mare, care se cunoaște foarte bine, are momentele lui și are nevoie de momentele lui de singurătate. Pentru a se regăsi, pentru a plănui ce vrea să facă pe viitor sau în prezentul apropiat și pentru a se recompleta pe el, pentru a se realimenta, exact ca o baterie. Pentru că și noi suntem baterii de energie. Și atunci, fiecare, prin hobby-urile noastre, prin pasiunile noastre, avem nevoie de aceste momente de singurătate. Și în acele momente putem să ne regăsim hobby-urile, spre exemplu, cele uitate, sau putem să ne cunoaștem mai bine și astfel... Îți dezvolți creativitatea și faci ceva pentru tine și pentru sufletul tău, doar, așa cum mai spunem noi. Ideea este că dacă nu ai un hobby, nu ai o pasiune, nu ai acest spirit de a cerceta și de a face ceva plăcut pentru tine, sau poate și pentru ceilalți, da? E clar că ești un pic așa melancolic și în depresie, pentru că sunt oameni
care veneau și îmi spuneau, dar nu mai îmi place să fac nici asta, nici aia, nici aia. Dar zic, chiar nimica nu-ți mai place? Zic, adică nu te mai bucuri deloc de absolut nimica? Nu. Atunci avem de-a face clar cu o depresie. Și iată că frica de singurătate, da, poate duce și la depresie. Și poate să ascundă o depresie, Exact. poate cu o formă mai ușoară de depresie. Uite, îți dau ca exemplu mamele de băieți mai ales. Sau mamele așa, hai să nu le luăm doar pe ele. Dar așa se zice la noi, nu? Că mamele de băieți sunt mai posesive. Da, așa. Și mai ales dacă e un singur băiat. Vai, ce tragedie când pleacă el de acasă și se căsătorește. Nu? Mama e foarte greu să renunțe. Și de ce e frică ei să renunțe? La copil. Deși el e bărbat, la 40 de ani poate, da? Dar pentru ea, tot timpul acel copil va rămâne copilul ei. Va rămâne, într-adevăr. Dar felul în care privește ea această plecare și felul în care încă vrea să-l controleze, încă vrea să-i se ceară părerea de ce culoare de pantofi să-și cumpere, cum să-și dea acordul asupra femeii cu care este acel bărbat. Dar neapărat, adică dacă ei nu-i place, el trebuie să o lase. Aceste metode de a controla bărbatul la 40 de ani de către mamă nu e ok. Este ascunsă tot o frică de singurătate. Ea vrea să retrăiască la infinit acele momente când el era copil și când ea venea și spunea, mama, vreau să-mi cumpăr asta, ce părere ai? Mama, uite, vreau să merg acolo, ce părere ai? Nu, cred că mamele ar trebui să-și impună să fie tot mame, dar să fie și prietene. Cumva să privească această stare de singurătate ca o a doua șansă de a se regăsi pe ele. Am femei la cabinet care îmi spun, vai, dar abia aștept să crească mare, să se ducă la casa lui, că eu am în plan așa. Deci ele nu au o planificare pe scurt, da? Deci femeile ar trebui să-și facă și ele o mică planificare. Măi, ce voi face eu când o să plece copilul acesta? Păi îți faci o listă. Toate lucrurile pe care n-ai putut să le faci când era el copil, că a trebuit să te ocupi de el, ai acum o ocazie minunată să le faci. Să călătorești, să te apuci să înveți să cânți la pian, nu știu, să te apuci să înveți să tricotezi. Tot ce vrei tu să faci și nu ai putut să le faci de-a lungul anilor. Da? De ce să nu privim? Vedeți, totul se reduce la atitudine și la felul în care privești lucrurile. De ce să alegi să privești atât de rău și de negativ faptul că acest copil și-a ales calea, că așa este natura, așa este viața, să plece la casa lui, să își aleagă el singur mobila, tu nu poți decât să fii acolo și să-l susții. Nu poți să alegi tu în locul lui. Trebuie să-l lași pe el să aleagă, pentru că și el e un om matur. Trebuie să-i dai această libertate de a fi om matur, nu doar copil. Iubirea presupune libertate, așa este, și ar fi minunat să putem să o simțim cu toții sub această formă. Și uite, dacă tot insistăm în atâtea frici, ajungem să avem ceva probleme și cu rinichii, dacă ne raportăm la fizică acum. În medicina chineză așa se spune, că frica este localizată în rinichi. Da? Și că rinichii ar fi, de fapt, adevărata inima organismului. Ei sunt ca niște motorașe, așa, care preiau toată energia și o răspândesc în tot organismul. Ideea este că, când ne mai este frică, putem efectiv să ne punem mâinile la reiki și pe rinichi, da? În zona rinichilor, să puneți ambele palme. După ce le-ați activat, și reiki te ajută, această terapie, în învingerea fricilor și anxietății. Dar ea merge foarte bine și în completare cu ședințe la psihoterapeut, merge și cu cristaloterapie. Putem să încercăm cuarțul roz, de exemplu, sau cuarțul de citrin, cel galben. De ce? Pentru că rozul conectează la chakra inimii, iar citrinul, care este galben, la chakra plexului solar, acolo unde spunem toți că mă ia de la stomac când mi se face frică, da? Sau că acolo simt așa că sunt niște arsuri. Mai putem să alegem și pietrele verzi. Pietrele verzi, cele care vindecă. Și chakra inimii este reprezentată de culoarea verde, nu? Exact, da. Verde cu roz, aveți turmalină, aveți malachit, aveți aventurin, aveți
Mai sunt, cred că și acele pietre, smaraldul, da? Cui plac smaraldele. Dar totul pornește de unde? Tot din intenția noastră, pentru că tu cumperi acel cristal și tu declari deja, eu vreau să mă ajuți, vreau să mă vindeci, vreau să. Da? Dacă noi doar stăm așa în vârful patului nostru acasă și zicem, vreau să vină cineva să mă ajute sau vreau să... și nu facem absolut nimica, poate să vină acea persoană, că și eu am avut boala salvatorului. Și îmi spuneau unele persoane, vreau să mă ajuți. Și eu veneam, varianta 1. Și îmi spunea, nu merge. Îi dădeam varianta 2. Zice, nu merge. Varianta 3, nu merge. După ce aveam vreo 7-8 variante și efectiv o susțineam pe persoana respectivă, zic, hai să mergem să facem asta. Dar ea tot timpul găsea scuze. N-am chef, uite, e norat afară, nu știu ce, nu știu ce, nu Era știu ce. acea victimă, nu? Exact. Și ajunge la un moment dat, chiar tu care erai terapeutul, poate, și asta se întâmplă mai ales cu familiile noastre, a terapeuților, pentru că noi și implicăm emoțional, la un moment dat te epuizează pe tine. După ce faci 7-8 variante, îi oferi, îi dai, ești acolo cu el, încerci să faci, dar îl vezi pe el că nu prea face, tot timpul găsește scuze, n-ai ce să faci. La un moment dat trebuie să ai tăria să-i spui, uite, eu nu mai pot să te mai ajut și singurul care te poți ajuta ești chiar tu. Eu am încercat, nu a mers. Bun, înainte să vorbim despre singurătatea care se poate simți și într-o relație. Așa. Da, asta e cea mai gravă, nu? Când ești acolo în doi și de fapt te simți singur. Sau singurătatea care se poate traduce ca o frică de a pierde pe cineva. Mi-e frică ca nu cumva să te pierd și stau și nu fac. Și fac împotriva voinței mele. O să vorbim și despre acestea două. Însă aș vrea să oferim așa pe scurt niște soluții, poate. Cum ai spus și tu, cristaloterapia, Reiki, regresiile, pentru cei care simțiți că chiar nu găsiți această cauză a fricii de singurătate, pentru că de multe ori se mai întâmplă să fie un atac de panică sau o frică de singurătate, poate să vină și din altă viață. Ca spirit, poate că ai făcut rău în alte vieți, ai luat, să spunem așa, ai fost războinic și ai făcut rău și gândește-te că toată acea energie negativă a victimelor tale, practic, vine pe tine, pe sufletul tău. Toată acea frică pe care au simțit-o victimele tale din altă viață, practic vine asupra ta într-un moment când tu ești mai slab energetic și vine în prezent. Aici este, cum puteți să o identificați, este foarte ușor pentru că, efectiv, îți iei la analizat copilăria, nu găsești cauza, întâmplarea aceea din copilărie care ți-ar fi cauzat trauma de singurătate. Te gândești la viața ta de adolescent, de tânăr și la fel nu găsești cauza. Și atunci e bine să accesezi aceste energii, ca să spunem așa, din altă viață. Și e simplu. Dacă tu tot nu ai încredere și nu vrei să mergi la o regresie sau la hipnoză, efectiv, prin metoda Reiki, 5 minute pe zi, ții palmele la nivelul plexului solar și trimiți Reiki în trecutul tău, pe alte vieți, dar doar 5 minute. Așa se recomandă, pentru a trimite o cantitate de energie mică în trecutul tău, de lumină, pentru a rezolva acolo la fel o cantitate mică de energie negativă. Pentru că dacă stai și trimiți mult, da, mai mult de 5 minute pe zi, ceea ce vine pe tine, acea energie negativă, va fi mult mai mare. Și atunci trebuie să păstrăm acest echilibru. Doar 5 minute pe zi, atât, așa se recomandă în toate manualele. Trimiți Reiki pentru fricile tale ce vin din alte vieți. Și acum te întreb, pentru cei care nu sunt terapeuți Reiki, ce pot face? Nu știu, eu o lumânare aprinsă? Da, pot să citească, dacă o luăm pe calea ortodoxă, da? Este Psalmul 50. Da. Psalm de curățare, exact. Se spune, da? Da. După ce citești Psalmul 50, e bine să citești Psalmul 22, pentru că acela este de protecție. Da?
Și eu le mai recomand. Aprinzi o lumânare și te rogi. Poți să te rogi chiar și îngerului tău păzitor. Că era o vorbă, măi, dar noi niciodată nu suntem singuri, adică pentru cei care se simt singuri. Zice, tu ți imaginezi câți îngeri ai pe lângă tine? E Dumnezeu, Tatăl, care te vede tot timpul. Zice, cum să te simți singur chiar așa? Adică nu suntem chiar singuri. Și atunci putem să găsim o metodă de a ne vindeca, mergând și pe calea ortodoxă. Da? Mai este și, cineva îmi spunea, zice, eu mă simt bine după ce citesc rugăciunea Sfântului Ciprian. Măi, dacă pentru tine funcționează, citește-o. Adică fiecare își caută și își găsește metoda lui. Bineînțeles că fiecare spune, eu am un somn mai liniștit când îmi spun Tatăl nostru înainte să mă culc. Ok? Zice, și atunci pot să adorm, că o mare frică a celor care se simt singuri și suferă de această frică e frica de a adormi. Așa este. Da? Și atunci această lipsă de odihnă a creierului, a corpului tău, normal că îți acutizează toate stările prin care treci și uite așa totul se rostogolește și vine împotriva ta și te îmbolnăvești, nu? Da, și în acele momente devii hiperatent, hipervigilent. Exact. Și le-am mai recomandat, eu, uite, când m-am adus aminte, le-am zis, treziți-vă dimineața și vedeți un răsărit de soare. Terapia cu lumină. Asta poate să facă oricine. Și inițiat în Reiki și neinițiat. Îți începi ziua atât de frumos și prin faptul că ești acolo și în natură sau la malul mării sau într-un parc, încearcă să simți pământul, să simți frunzele, să asculți păsările și ai să-ți dai seama că totul e un freamăt în prejurul tău și nu ești singur. Deci, poți să-ți regăsești, se numește naturoterapie și efectiv te duci, îmbrățișezi câte un copac și te încarci cu energie și poți chiar să dai toate grijile tale și toate fricile tale acelui copac. Efectiv stai acolo cu el și exact ca la psihoterapeut îi povestești. Și poți să spui chiar, în aceste clipe mă eliberez de frica de singurătate. Așa este. Și apropo de copaci, acum e vremea de plantat copaci. Dacă vă simțiți singuri, sunt evenimente pe rețelele de socializare sau în care se face apel la a merge și a planta copaci. Acolo sunt oameni mulți, puteți să vă faceți poate noi cunoștințe, noi prieteni și faceți și ceva bun, plantați un copac. Da? Eu am experimentat lucrul ăsta, chiar într-un moment al meu de singurătate și după ce m-am întors după ziua aia de efort fizic și am mulțumit, zic, Doamne, bine că am ajuns la mine acasă și sunt singură. Că acum pot să mă refac și fizic și psihic și spiritual, pentru că acolo am fost tot timpul sapă groapa, pune copacul, ține, veneau oameni care să te mai ajute. Deci este un proces, dar am vrut să merg, am vrut să fac ceva. Okay? Deci eu vă recomand, mergeți și plantați copaci, că natura chiar are nevoie de lucrul ăsta. Și după ce facem toate aceste lucruri, care să ne mai potolească, așa să zic, din frica de singurătate, eu spun din experiența pe care am avut-o eu, m-a ajutat foarte mult să scriu despre frica aceasta, ce n-am gândit, ce am scris, pur și simplu, și astfel am putut să citesc ulterior și să-mi dau seama ce se ascundea acolo, în mine. Asta când am avut ocazia să vorbesc poate cu un terapeut sau psihoterapeut. Ajută foarte mult, de fapt, să identificăm acea cauză pentru care ne simțim atât de singuri. Și după aceea, momentele, cum ai spus și tu, de singurătate, o să fie așa un deliciu pe care o să le savurăm altfel. Ce facem atunci când suntem singuri într-o relație sau când ieșim dintr-o relație și nu alegem să stăm singuri, tocmai din această frică de singurătate și ne aruncăm într-o altă relație? Cine nu a făcut lucrul ăsta? L-am făcut și eu, l-am experimentat. Am dat peste oameni potriviți mie atunci, care de fapt, pe lecția pe care o aveam de învățat, mi-au arătat că de fapt, dacă doar până când eu voi învăța să fiu singură cu mine și să îmi placă această singurătate, atunci va veni omul potrivit. Și de fapt, intrai în relațiile astea toxice, că ajungând la aceeași temă, îți doreai din nou să fii singur.
Dar nu mai puteai, pentru că omul toxic se ține după tine. Și atunci tu, din milă, din frica de a fi singur, da? Mai mergeai într-o excursie așa, cu el. Mai făceai o ieșire la restaurant. Și în final, în momentul în care tu erai în excursia aia, realizai, măi, dar mai bine nu veneam. Măi, dar de ce am venit eu aici? Dar de ce am venit eu cu omul acesta? Că nu este, uite, nu-mi place să fiu în compania lui, nu-mi place ce face, nu-mi place cum se poartă cu mine. Și de fapt universul îți spunea, păi până, de ce n-ai stat acolo singurică, că ți era mai bine, nu? Și uite așa, astea sunt relațiile toxice. Dar noi trebuie să avem puterea și să o găsim în noi, ca în momentul în care suntem într-o astfel de relație, noi să fim cei care ne salvăm. Și ne salvăm cum? Ieșind din această relație. Câteodată ești mai zgomotos, câteodată ești frumos, cum se spune, ca o doamnă. Dar dacă nu ești lăsată să ieși ca o doamnă, atunci trebuie să ai grijă de tine, da? Pentru că eu la cabinet, de exemplu, am avut și cazuri în care aceste relații toxice erau chiar un pericol fizic pentru acea femeie, da? Deci avea un bărbat, un domn care o abuza verbal, fizic și așa mai departe. Și am spus, îți știi drepturile din punct de vedere legal? Zice, nu știu. Zic, bun, ok, atunci trebuie să le afli și vezi ce și cum rezolvi această problemă. Dacă vrei să stai în continuare să fii abuzată fizic, zic, gândește-te la copiii tăi, gândește-te, pentru că avea fete, zic, gândește-te ce model dai fetei tale. Dar nici eu n-am putut să-i spun ei, asta trebuie să faci. Acum. Nu, fiecare trebuie să-și ia decizia. Adică ți se oferă ce soluții ai, iar tu trebuie să alegi. Pentru că chiar dacă aș fi luat-o eu cu forța de acolo, să spunem, sau autoritățile, știm foarte bine că sunt cazurile când ele se reîntorc. Sau intră într-o altă relație în care, exact, la nivel inconștient, atrage același tipar. Același tipar. Și de aceea se și recomandă după orice relație, că e toxică, că chiar și dacă rămâi văduvă, da, îl pierzi, să spunem, pe partenerul tău, pleacă dincolo, e bine să ai această dietă de singurătate o perioadă. Sau doliu, după o relație. Da. De ce? Pentru că ai nevoie cumva să te regăsești pe tine și să-ți dai acest timp de vindecare până la urmă. Pentru că altfel vei intra iarăși într-o altă relație și vei veni cu tot trecutul din fosta relație și îl aduci în prezent. Și ea se va repeta. Se va repeta. De aceea ni se repetă aceste relații toxice. Până nu învățăm să stăm noi singuri cu noi. Eu chiar mi-am impus și am zis nu. Trebuie să-mi placă să stau și singură. Da? Asta voiam să te întreb. Ce am făcut eu? Așa. Ok, ce am de făcut? Păi, n-am văzut muzeul nu știu care, n-am fost acolo, tot ceea ce amânasem eu, exact ca cum le-am recomandat mamelor soacre de băieți, am început să fac eu și să-mi placă. Da? Multe femei spun, eu nu merg în vacanță, că nu am cu cine, că sunt singură. Nu, trebuie să mergi tu singură în vacanța aceea pe care tu ți-o dorești și să-ți placă să fii singură. Să-ți placă să stai cu tine. Exact. Dar în același timp să și vizualizezi, uite, o să fiu aici și cu el. Și vezi două corpuri, pe al tău și al lui, în Luxor, în Egipt, de exemplu. Că acolo vei merge și tu vei putea să-i arăți lui locul pe care deja tu l-ai văzut. Adică poți să faci aceste vizualizări, aceste mici filmulețe pentru viitorul tău. Sunt exact, orică îți faci la plan Reiki, așa cum știu cei care sunt inițiați, și scrii pe hârtiuță, în cele mai mici detalii, la timpul prezent și pozitiv, orică vizualizezi, e aceeași metodă, dar mergeți și faceți acele lucruri pe care ați vrea să le faceți în cuplu, faceți-le și singuri, fie că sunteți bărbați, fie că sunteți femei. Pentru că până în momentul în care universul nu vede că îți place să fii cu tine, nu-ți va aduce acea persoană care să fie pe același nivel de vibrație ca tine și care să-ți fie un partener din toate punctele de vedere cu care să poți să împărtășești toate acele experiențe pe care tu le-ai făcut singură. Da? Așa cum ai zis și tu, îmi cer scuze că te-am întrerupt, să atragi din frecvența aceea în care ești noul
tu, să spun așa. Exact. Să atragi acel partener, nu din frecvența în care tocmai pe care o aveai după ce ai ieșit dintr-o relație. Și în care nu mai te asta, dar simțeai în mai vei multe accepta feluri. mult mai ușor că nu suntem perfecți. Chiar și relațiile acestea care sunt de lungă durată, care sunt și când simți că omul respectiv, fiecare are umbra lui. Dar cunoscându-te pe tine și acceptându-te pe tine așa cum ești, îl accepti și pe celălalt, atâta timp când nu-ți face ție rău, bineînțeles. Dar, uite, de exemplu, eu pe cât de bună sunt și frumușică și drăguță, pe atât la polul opus pot să fiu foarte rea. Deci, umbra mea este la fel de mare ca și partea mea. Frumusețea. Da. Da. Deci, yin și yang, principiul acela. Dar și eu mai îmi ies așa, iese umbra la suprafață. Și eu îi spun partenerului meu, îmi pare rău, dar am nevoie să mă descarc. Și la sfârșit îmi cer scuze. Dar și el e la fel. Adică dacă îl văd pe el că este nervos și îl înțeleg, îl las în pace. Îmi zice, lasă-mă în pace, îl las în pace. Îl accept așa cum este. Da, este important să respectăm această limită Exact. pe care o știm doar noi cu noi. Mai am așa o întrebare foarte scurtă, pentru că nu mai avem foarte mult timp la dispoziție și anume aproximativ 2 minute. Cum știm că am stat suficient de mult singuri? Asta după ce am terminat o relație, am trecut așa prin toate stările de refulare a sentimentelor și după aceea alegem să fim cu altcineva. Cum există vreun barometru așa interior în care să ne dăm seama că am stat suficient de mult timp singuri? Poate iertarea cu fostul partener, să vedem dacă mai simțim ceva sau să ne reîntoarcem cumva măcar cu gândul la fosta relație și să vedem dacă am iertat și ne-am iertat de fapt, că despre noi e vorba. Asta e o întrebare pe care foarte multe doamne, fete mi-o pun la cabinet și eu le zic așa. Dacă bărbatul cu care ai fost și poate chiar te-a și bătut, da, să zicem, ți-ar apărea în față, cum ai reacționa acum? Și primul lor răspuns îmi oferă o imagine și un grad de vindecare al acelei relații și de vindecare interioară a lor. Pentru că dacă ele îmi spun, aoleu, l-aș strânge de gât, e clar că nu sunt pregătite să intre într-o altă relație. Dacă îmi spun, aș fi indiferentă, n-aș avea nicio tresărire, atunci e clar că au trecut de acea etapă de a se răzbuna, de a se victimiza, s-au vindecat. Dacă magic ar fi cumva și iertarea asta completă și în sentimentul ăsta al iubirii necondiționate, ar fi să-mi dea un răspuns de genul, m-aș duce la el, i-aș spune bună ziua și atât. Asta ca să fim niște doamne și educate și cu cartea de bune maniere citite, nu? Așa să fie. Elena, s-a scurs timpul. Așa de repede? Așa de repede. Îți mulțumim foarte mult încă o dată pentru prezența ta în această emisiune și în viața mea îți mulțumesc, prieteni. Și eu mulțumesc și măcar mergeți și adoptați un animăluț. Adăposturile sunt pline și au nevoie de sufletele voastre. Animalele vă pot vindeca cum nici nu puteți să bănuiți. Mulțumim, Elena, și o să ținem cont de sfaturile tale. Tu ești responsabil de felul în care alegi să vezi. Singurătatea și anume ori este un dar, așa cum am zis, o împuternicire sau un film de groază, un bau-bau. Și insist, fericirea este responsabilitatea ta. Mulțumesc pentru atenție, mulțumesc Zonia pentru vestimentație. Până luni, creatorul să ne țină în palmele sale cu blândețe. La revedere! Purarom by Cornelia Decu Chamon v-a oferit emisiunea Dincolo de ceea ce știm.